La casele cu brazi în poartă, zăvorul-i tras o grada moartă. O candelă într-un colț clipește, sporind singurătatea grea. De-acum și candela țipește, adormi și tu, nădejdea mea. Pe plaiuri, sus, un bucium moare și focurile-s tot mai rare. Departe în văi adânci, prin pietre, izvorul glăsuiește abia. Dorm toți în jurul stinsei vetre, adormi și tu, iubirea mea. În bură de lumină dulce coboară luna să se culce. Tăcerea aripa-și desface, ținând pământul tot sub ea. Pământ și ceruri dorm în pace, adormi și tu, durerea mea.